Am avut legătură cu cimitirul turcesc, care, după cum vedeți, poarta este așa. Mai departe nu mai continuă gardul. Unde este gardul? Gardul din Eforie Nord, de la cimitirul local, muftiu turcesc, lipsește momentan. Vă rugăm să ne dați un răspuns clar în privința gardului, lipsă de acum un an de zile. Fapt care etnicii turci din Eforie Nord au luat atitudine și vor un răspuns clar pe privința asta. Primăria Eforie Nord, prin interpușii lor, au luat gardul și nu l-au mai pus la loc. Deci trebuie să uitați. Sunt două roabe de pământ acolo, de piatră, și momentan așteptăm. Așteptăm de un an de zile să ne pune gardul, pentru că e urât ca cimitirul musulman să fie neprotejat de un gard. E lipsa de respect, pentru că etnicii turci sunt profund supărați și sunt turbați faptul că n-au gard. Vin animale, vin păsări, vin păscut, vin vacile, vin câinii, vin pisicile, care își fac nevoile pe mormintele noastre. Și mai am o rugăminte la dumneavoastră, pentru muftiatul musulman. Nu se face în religia musulmană, nu se face rezervări de locuri de veci. După cum vedeți, toți de aici au locuri de veci rezervate. Să înțelegem că aici a fost un gard înainte. Da. Cine l-a demolat? Deci, conform localnicilor, așa, Consiliul Local, prin Primăria Eforie Nord, prin, cum îi spune, Inspectoratul pentru Administrația Cimitirilor, ei, practic, l-au dărâmat, ei trebuie să-l pună la loc, acum un an de zile. Asta e Primăria Eforie Nord, Eforie Sud. Domnul Robert, încercăm să luăm legătura cu dânsul, salut și atât. Bajocura primăriei și, după cum vedeți, nici morții n-au liniște și sunt oripilat și restul nu mai contează. Rușine. Gardul, la ora actuală, este dărâmat. Când se va pune, nimeni nu știe, nimeni nu spune nimic, nici consilierul, nici domn primar, nimeni din conducerea lor. La fel și la vecinii noștri, la român, este dărâmat. Îi întreb pe băieții care lucrează pe aici, habar nu avem. Păi de ce l-a dărâmat dacă nu s-a pus un gard? Trebuia imediat, după 10 zile, 15 zile, să pui, hai, o lună de zile. Văd că ne-a adus două roabe de material și atât. Deci nu e admisibil ca în cimitirile noastre, noi, mai ales musulmanii, nu suportăm așa ceva, să vie un animal și să-și facă nevoile sau să doarmă lângă părinții noștri. Să avem și noi cimitirile, mezalucurile în Tătărește, curat. Atâta vrem, nu vrem altceva.